Acest program vă este oferit de Dacia Plant. Ficatul este cel mai mare organ din corpul nostru, care cântărește aproximativ 1,4 kg. Nu întâmplător este considerat fabrica alimentară cu peste 500 de funcții în organismul nostru, care procesează tot ce mâncăm și bem. Funcții atât de complexe care sunt încă studiate, de la sinteza substanțelor indispensabile vieții, coagularea sângelui, eliminarea bacteriilor și virusilor, până la detoxifierea corpului. Încă nu s-a inventat nicio mașină care să poată înlocui ficatul. Dar spre deosebire de celelalte organe, ficatul se poate regenera exact ca o salamandră după ce a suferit daune. De aceea am venit să spun cum poți să-ți regenerezi organul cel mai complex din organism pentru a elimina somnolența, oboseala și stresul din viața ta. Îți recomand să nu mănânci seara, pentru că ficatul este activ între 1 și 3 dimineața, când el ar trebui să se relaxeze și regenereze, nu să digere o masă târzie. Strugurii și portocalele roșii îți vor proteja ficatul. Introduce în alimentația ta cât mai multe legume, cum ar fi spanac, brocoli și pătrângel. Sfecla e o minune care curăță sângele, îmbunătățește metabolismul celular, prelungind viața celulelor hepatice. Fulgii de ovăz o să aducă fibrele necesare digestiei, reducând cantitatea de grăsime depozitată pe ficat. Fructele de pădure, printre care afinele, smeura și merișoarele, îți vor genera antioxidanți care protejează ficatul. Schisandra, fructele de armurariu, lemnul dulce, popădia și rozmarinul sunt ceaiuri benefice ficatului tău. Nucile, semințele și uleiul de măsline îți vor aduce aportul de omega-3 atât de necesar sănătății ficatului. Ai grijă la alimentație păstrându-ți un corp suplu, pentru că mișcarea înseamnă viață. Așa că dansează, aleargă și bucură-te de beneficiile exercițiului fizic. Evită produsele procesate, fără alcool în exces, zahăr, sare, grăsimi, dar și consum de medicamente. Pentru că ficatul tău este o fabrică pe care pur și simplu nu-ți permis să o închizi, așa că ai grijă de ea. Acest program v-a fost oferit de Dacia Plant.